Da, deschide ușa și fă-le. Hârâie-te la ele. Deschide ușa și spune-le marș. Ce e acolo? Vai. Pis. Pisica. Nu, deschide ușa. No, hârâie-te la ele, hârâie-te. Cum le zici? Cats. Spune-le. Prinde-le. Cats, cats. Uite că mai vine una. Unde-i? Vai! No, hârâie-te la ele, hârâie-te. Cum te hârâi la ele? Cum? Nu așa, tu. Hârâie-te, hârâie-te. Cum ai făcut? Cum? Mai fă o dată, marș. Mai fă. Mai zile. Cum le zici marș? Cum? Crisa, spune-le marș. Crisa, spune-le marș. Buf. Câte pisici vin? Vai. Una, 2, 3, 4, 5. Fantastic. Fantastic. Crisa. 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 Chris. Chris. Ce ai aruncat? Stai, stai, stai. Chris. Da, hai la mami, hai. Hai. Hai, vino, hai. Mai vin la fluturaș mâțele. Stai, nu te-a plecat! Nu! Tu! Vai, de capul meu. Ți-ai luat fluturașul, da? Arată la mami fluturașul să-l văd. Uite-l, da. Cum faci cu piciorul? Cum? Cum faci marș cu piciorul? Cum? Arată.
Așa, da. Stai, la cățel, da. Tu, pisică, tu. Ce faci tu, pisică? No, hai în casă repede. Hai că mi frig, hai. Nu mergem la pis. Nu mergem. Hai tu, Chris. Hai că pleacă. Că pleacă pisica. Hai că vin, hai. Ui la ele. Se joacă surorile. Ui la iepuri ce sare. Ce viteză. Ia uite ce aleargă iepurii. Vai de mine, ia-o, Chris. Cred că ăla-i rău, iepurașul. Da. Ăla cred că e rău. No, pisică. Vai. No, hai să mergem că mi-e frig. Hai. Hai. Uite că vrea să iasă iepurul afară, uite. Hai că mi-e frig. Uite că mai vine un motan. Încă un motan. Uite ce fac iepurașii. Ia uite. Am auzit ce ai făcut, am auzit. Hai, Crisa, să mergem în casă, hai. Încet. Hai. Hop. Pac, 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 pac. Pac. Pac, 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 pac. Pac, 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 pac. Ce s-aude? O remorcă acolo. Îmi dă mânuța. Pac. Pac, hai. Unde te duci? Unde? Pac, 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 pac. Pac, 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 pac. Pac, pac, pac. Pac, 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 pac. Hai. Hai, hai. Hai tu, hai. Pac, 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 pac. Ce? Ce e acolo? Ce? Unde e? A, merge o furnică. No, gata, Chris, gata. Hai, Crisa, să mergem în casă că mi-e frig. Hai la mami în brațe, vii? Acolo s-a dus pisica, acolo. O pleca pisica aia. Uite, acolo în colț stă. No, hai, Chris. Crisa. Crisa. No, pa, Crisa, pa. Pa. Pussy. Pussy.
Pusi, Pusi. Crisa. Crisa.